Păi cam greu, 3 cuvinte. Faină, câteodată. Aiurea, mai des. Și lungă. Facultatea este pentru mine, nu știu, mai mult detaliu, mai multă muncă și mi-am făcut prieteni noi. Mai multă libertate, prieteni noi și un nou pas în viață. Facultatea înseamnă pentru mine momentan mai multă libertate, adică program flexibil. Cred că autodisciplină, mai ales în perioada sesiunii, și relații. Cantină. Cantină. Și cantină. 3, nu? 3. Împlinire, siguranță și libertate. Diferența este că la liceu eram obligat să învăț, aici la facultate nu prea sunt obligat. Dacă vreau învăț, dacă nu vreau nu învăț. Viața de student pare să fie mai liberă, nu este un program strict și nu este rigiditate atât de multă. Iar dacă ar fi să mă gândesc la viața de liceu, atunci era perioada în care eram considerați adolescenți, perioada de formare, pe când la facultate totul este diferit. Profesorii par să aibă mai multă încredere în noi și văd noi oameni maturi. Era mai fain la liceu, era mai monoton, mai jucai un whist, dar și la facultate e fain. Păi la facultate învăț. Adevăr că la liceu învățam în pauze și ce mi aduceam aminte de ce ne predau profesorii și acum o diferență foarte mare este că ajung să nu dorm nopțile. Eram 15 în clasă, iar aici suntem 60, între care 3 băieți și restul femei. Deci vă dați seama ce în pauză, că încep să vorbească femeile, că nu. Până la liceu, corigenda era de aiurea, dar acum dacă ești corigent la facultate, e o virtute. Nu te mai stresezi că iei note proaste, toată lumea are note proaste. Te duci când vrei la școală, nu trebuie să mai stresezi că să chiulești, să duni, să găsești scutire. Ce-ți va lipsi cel mai mult în viața de student, că tu ești absolventă? Programul. Te trezești, știi ce urmează să faci. Când termini facultate, te simți în aer. Până găsești un serviciu, nu ai direcții. Nu merge mult, de În 12 cuvinte vreau să zic. Arăgați cu tare! Poți să vezi burta? Stai predicat? Aaaa! Am facultate! Împlinire, siguranță. Și împlinire, mă! A, nu stăm la iartă, mă? Adică fața